Bun, salutare tuturor, bine regăsim la Minecraft multiplayer cu Terrar Gaming. Azi o să ne jucăm Bedwars. Hai bă, intri. Hai, așa. Ca să nu apare. Hai, Hai, intru. 3. Bă, stați puțin. Stați-o. Bun, și am revenit pentru o mică pauză. Hai bă, stai să vin și eu. Păi nu avem nicio mapă. Doar dacă pui pauză și reveni cu o mapă din asta e lungă. Uite Frost, mai sunt 2. Bă, pune pauză și revenim, da? Nu. Încă-i VIP. Bun, și am revenit. Bă, acum încă-i VIP acolo. Începe acum mici, acum e pentru VIP și apoi... Bă, trebuia cu pauză și nu mai pe aia, mă rog, că nu era cu Ben. Hai bă, What the fuck? Nu avem ce țină. am intrat! Purple. Sparkle. Purple. Apă nu intri. Dar nu mă lasă, deci mai ce spun. Da, începem fără... Păcat bă. Stai puțin. Bun, și mai știți când mai am jucat eu Bed Wars. Așa. Bă, dar nu-i corect, de ce nu suntem împreună? Nu știu, bă, dar nu mai păcălți. Da, Da, se pare că... aia că eu intru pe altă mapă. Bă, stai bă că dau și eu foc. That's happened. Așa. Videoclipul ăsta cred că va fi, nu știu, de vreo 11. E brick. Hai repede și tu, eu sunt red. Cred că... Uite repede acolo, brick, ai văzut? Gren. Da, sunt așa. Aha! Doi wizard, Amice! doi wizard care se bat între ei. Parcurs de parcurs. Bă, n-am reușit. Bă, da, mult lume. Bun! Scuze că am trepat. Bă, nu mă... Bă, mi se pare nu se black pe server. Nu, mă, eu n-am black. Nu pot. Nu se termină. Nu mă pot, bă. Ce mă? Hai, bă, că încep. Am început. Baftă. Eu sunt cu proști de ăștia. Eu sunt cu 4. Da-te prostule. Bă, de-aia stai pe de mă fac un suferi cu un... Eu sunt cu proști. Nu, stai puțin, pe ceva acasă. Nu-i nimeni, prostule, nu mai strica filmarea. Sunt închis. Telefonul. Nu-i nimeni, cine nu înțelege? Becul, bă. Da, Ben, poate. Becul am zis. A, bă, nu mai dă. Ce n-are. Eu sunt cu proști și trebuie să-i Bă, pun la pat. Trebuie să stai filmare. Luăm blocuri. 19 minute, se termină meciul și tu de mai filmat 4 minute. Uite bă, asta mi-a dat eu. Mi-a dat un... Bă, eu astup patul. Ați bă, eu nu asta cred. A, deci o să vin eu să-l omor. Topi, a, bă, da, uite, asta poate. Bă, 2 bucăți de aer Doamne, ce proastă. și mult clay. Doamne, ce proastă. De ce, bă? Dumnezeu să o ierte la câte de... Oh, mersi. Eu astup aici. Hai să luăm un călic. Uite încă 2 iron.
Aici, vă filtrul nostru. Bă, eu singur în echipă. Au ieșit ăia. Bă, eu mă duc direct pe domnul acesta. Eu? Da. Bă, de ce ești prost? Da, păi așa se face treabă bună. Bă, dar dăm și mie iron. Nu mai vii că mi-au luat armură și mi-au și băța. Are knockback. Știi toată lumea. Nu, chiar cei nu se joacă. Da, și nu știu. Bă, n-am ce splash, nu Și vă recomand serverul. Aveți Este... server în descriere, IP-ul. Da. La el, nu la mine. Să pui în descriere IP-ul serverului. Bă, că nu mă deconectează. Bă, că nu mă deconectează. Sunt... Bă, opa. Ce-am făcut? Stai să o leac. Se deconectează și pe tine, văd că. Bun, și am revenit, da, Max Infinit face live. Nu trebuie să intră pe lucrare. Da, mie încă mai dor și m-a scos. Atât a fost și pentru episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, subscribe, comment, share. Și până data viitoare, ce să mai vă spun decât bye bye.